Ok, am început să filmăm. Salutare toată lumea. Conul e cât. Ai intrat pe ăla? Da. Ok, așteptăm și pe mine. E cineva? Nu, e gol, hai, intră. Ok. Dacă te prind că îmi dai cum am intrat, te sparg. Mai ai 14 minute. Ok. Prepare to fight. GG, man, GG. Pick up your weapons and Ca de obicei, Carlos, pe aici, pe acolo. Da, 51. Ți-am dat prin perete. Ți-a arătat armă, nu? Știi că am băgat hack-ul? Nu mi-am, bă, prostea. Ce ești așa prost? La voi sunt 2 player, la mine sunt singur. Normal că câștigați dacă sunteți 2. Am căutat un server. Am căutat un server gol. Am mai venit unul. Eu nu știu câte încercare în care încercăm să filmăm. Ok. Hai că a ieșit tembelul ăla. Să iau și o calaș. Că avem 4-4. Cum ai zis? Vezi că prin căști te aud. Aud pe unde ești. prepare to fight. Ok, ești țigan. Pick up your weapons. Dacă iau și eu 4-4, ce o să faci? Ma, dar mi-ai dat de meci cu grenada, nu glumă. Da? Cât ți-am dat? 0. Pick up your weapons and Da, fight. știu. Amândoi! La fel am fost și la tine. Pick up your weapons and Tu vezi cum se numește ăla? Care cred că intră la tine. A intrat la tine? Nu-i spune numele în video. E de ajuns să vezi numele. Ăla de la mine din echipă? pick up your weapons and fight. Bă, scoate-se! N-am hack. Pick up your weapons and Bă, n-am, ești nebun. Scoate-se! N-am, mă! Eu știu să joc, nu-s tu. Nu-s copil. Bă, că l-am scoate-se! N-am hack, mă! Bă, ești cioban. Îți arăt pe filmare dacă am avut eu hack. Că la hack eu fost și moal. Și o să vezi. Îți dau ție special filmare să vezi. Apropo... Ce? Ah. Am primit. Eu sunt de primit. Păi ești țigan. Nu sunt țigan. Mă, cum străgeau. Cine ăsta? Ia mine. Nu trage chiar așa bine. Pe mine m-a omorât că eram cu spatele la el când a dat.
Bă, eu credeam că mai sunt cum nu în echipă, ești nebun? Dacă voi sunteți țigani și veniți când ambele părți, o să fug repede să iau o armă și mă pun. Dacă tu n-ai mai fi țigan, na. Ia, ți-aș câștiga și un meci. Sunteți doi în echipă, mă! Doar că nu te-am omorât până acum. Ți-am văzut picioarele. Știam că sunteți amândoi acolo, de ce am fugit? Trebuia să vă aștept să vă dau rect la amândoi. Pick up your Da, weapons nu and merge. fight. O să rapid. Du-te, mă! Am învățat să trag. Ei mă antrenez și învăț din nou să trag cum trăgeam înainte. Bă, voi sunteți doi, eu unu. Veniți din ambele părți? Nu știu ce să zic. Pick up your weapons and fight. Nu prea puteți frumos mișcările voastre. A, te omorât runda aia? Doamne. O las pe server, hă? Nu, da. A, da. Ai lag pe server? Da. Să de sunet. Înțeleg. Bă, la mine știi ce s-a întâmplat? S-a blocat ecranul. Da. Cred că mi-a dat crash CS-ul. Dă! Ok. Da. Căutăm alt server. Hai că-ți dau eu unul gol. Vrei? Mă! Vrei alt server? Gol? Nu, că fac un gol cu ăsta. Eh. Așa permite. Eu nu știu ce să zic. Așa permite. Da, șor. Poate de să mea iar aici lângă mine. A, Hai că mă întorc. Stai să bag și eu. Stai să bag și eu hack-ul. Ok. Ok. Meniu. Descărcări. Băi, e dat rectul, s-aude. Links. Nu, nu se neau la Silu. Yep, Silent Aim. Ok, control C. Nu se vede nimic pe filmare, sper. Și dacă se vede oricum. Ne. Deschide locații fișier. Paste. Înlocuiește fișier așa. Continuare. îl rup, mă cileresc pe ăsta. Nu mai spune. Că mă sperii. De s-ar băga și CS-ul meu azi. Așa, alt tab. A, și mi-a tras-o. Tu mă vezi că sunt, Intra, te rog, nu intra. tu mă vezi că sunt spec, nu? Da, nu intra. Unde e ăla? Tu ce ești? Vezi că e pe acolo. Nu știu că l-am văzut. Ah,
Scoate hack. Scoate hack. Nu! Mută-te, mă, cu el! Mă mut la tine în echipă, da. Ok, m-am mutat la tine în echipă, mai bine? Uite-l! Mai ești cu el în echipă, a? Bine, mă, ciobane, bine. De ce? Ce faci? Mă, și simțit. Hei, voi sunteți doi! Weapons and Scoate hack-ul și acum așa că știu corect. Bă, pick up your weapons and fight. Să te uiți la mine să vezi cum le dau sau cum îi dau. Ia uite-te. Fug. Ce-ai zis, bă? Bun, bă, video ăsta nu va mai dura mult. Am intrat aici cu Carlos de plictiseală. Să enervăm aici pe Carlos. Your weapons and fight. Să-mi spuneți în comentarii dacă am dat microfonul prea tare sau... na. Sau jocul e prea tare. Bă, dacă intri în joc, scot hack-ul. Intri? Intri? Nu, eu zic așa la o echipă. Da, scos plăcut, da? Da, după runda. Hai, scoate. Ok. Ai bot minus, așa. Ok, l-am scos. Acum o să joc cu skill. Acum și-a băgat ăsta. Cine? AMD? Eu aștept aici cu ținta. Nu ce se simție cu likes. Cu like. Cu domnul like. Nu smere. Vrei să pun înapoi hack-ul? Dă-te. Lasă-mă. Mai prins. Bombă!
Cam atât a fost pentru ziua de astăzi. Eu am fost cu Carlos aici. Bye bye.